Thank you.
Bună ziua, dragii mei! Bună ziua, stimată doamna Lispar! Bună ziua, colegilor mei de la Casa Artelor din Ulipati! Iată că suntem la prima ediție a stagiunii de recitaluri și concerte Casa Lipati Open Stage 2020. Este, după cum știți, o ediție specială, deoarece ne propusesem să deschidem Casa Lipati tinerelor talente, dar iată că suntem în situația de a deschide cu toții casele noastre și de a vă invita să fiți alături de noi, acasă sau în spațiile improvizate în care noi, muzicienii, ne dorim să vă arătăm cât mai mult din minunăția muzicii. Am ales pentru prima ediție a stagiunii de recitaluri și concerte Casa Lipati Open Stage titanul muzicii universale, Ludwig van Beethoven. Am ales să vorbim despre el și să îl sărbătorim pentru că ieri, pe data de 26, s-au împlinit 193 de ani de când Ludwig van Beethoven a trecut în eternitate, lăsându-ne cea mai mare comoară, compozițiile sale pe care noi avem onoarea să le putem interpreta. Ludwig van Beethoven a fost un om cu un caracter deosebit de puternic. El a știut de la bun început că este un geniu, că este alesul divinității pentru a aduce muzica pe pământ. Din păcate, și poate că datorită caracterului său foarte dificil, Beethoven nu a reușit niciodată să își găsească aleasa inimii și de aceea, în anul 1812, a scris o scrisoare către iubita eternă, o scrisoare foarte frumoasă, din care îmi permit să vă citesc câteva versuri, câteva rânduri, mai bine zis. Am să citesc întâi pe germană pentru a vă putea arăta puțin minunăția limbii germane. Am sechsten Juli morgens, mein Engel, mein alles, mein Ich, nur einige Worte heute, und zwar mit Bleistift, mit deinem. Erst bis morgen ist meine Wohnung sicher bestimmt, welche nicht würdige Zeit vertrieb. Warum dieser Gram, wo die Notwendigkeit spricht? Kann unsere Liebe anders bestehen als durch Aufopferungen, durch nicht alles verlangen? Kannst du es ändern, dass du nicht ganz mein und nicht und ich nicht ganz dein bin? Scrisoare către iubita eternă. 6 iulie 1812, Teplitz. Îngerul meu, sinele meu, tu ești totul. Doar câteva cuvinte pentru azi și ceea ce este cel mai important sunt scrise cu creionul, cu creionul tău. Nu am să reușesc azi să fiu calm aici, în camera mea, până mâine. Ce pierdere de vreme netrebuincioasă! De ce această amărăciune profundă atunci când necesitatea vorbește? Poate oare dragostea noastră să reziste fără sacrificii? Fără ca noi să cerem totul unul de la celălalt? Poți tu să reziști faptului că nu ești pe deplin a mea și eu că nu sunt pe deplin cu totul al tău? Odată cu aceste rânduri, Beethoven a compus sonata opus 101, din care îmi permit să interpretez partea întâi.
mulțumesc! Am interpretat partea întâi din sonata opus 101 în la major de Ludwig van Beethoven. În continuare voi interpreta una dintre cele mai celebre lucrări pe care Ludwig van Beethoven ni le-a transmis. Am să interpretez sonata opus 27, numărul 2, mă scuzați, în do diez minor, sonata lunii. Cu această ocazie țin să-i salut pe tinerii interpreți, Diana Neamțu, Alex Țală și Ioana Ionescu, cărora le mulțumesc foarte mult pentru prestația lor impecabilă. Thank you.
Doresc să închei această după-amiază muzicală cu cea mai cunoscută piesă a lui Ludwig van Beethoven, o piesă pe care toată lumea își dorește întotdeauna să o asculte din mâinile pianiștilor. Este, bineînțeles, Für Elise. Mulțumesc foarte mult! Sper să ne revedem curând! V-am pupat! La revedere! O zi bună!